Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la un nou episod aici la garaj, acolo unde reparăm ceea ce stricăm. A fost o perioadă lungă în care am lipsit, am zis să vă mai fac un update pe ceea ce se mai întâmplă pe aici. Țin să vă anunț că motocicletele astea două vor fi vândute. Nu știu care mă urmește pe Facebook, care mă urmește pe Instagram, cred că cine mă urmește știe deja. Viața mea s-a schimbat complet, am o fetiță, drept urmare trebuie să schimb și modul de viață, trebuie să fiu puțin mai responsabil și totodată prioritatea este să-mi petrec cât mai mult timp cu fata mea. Drept urmare, motocicletele o să aibă o perioadă în care vor sta deoparte, o perioadă în care eu pe ele nu o să mai stau prea mult. Drept urmare, am decis să le vând. Și am zis să vă fac puțin un update, să vă spun cât de cât, cu cât s-au vândut, unde și cine le-a cumpărat, modificările aferente pentru a fi vândute. Adică, și dacă s-a născut fata mea, asta nu înseamnă că mai sunt pe motor. O să fiu în continuare pe motocicletă, doar că astea două vor pleca și în locul lor va fi una singură. Dacă focusează. O singură motocicletă ce mă va duce pe orice fel de drum, stradă și off-road. Deja v-am spus despre ce e vorba, dar o să așteptați episodul următor în care o să vedeți despre ce e vorba. Cine mă urmărește pe Instagram, sigur o să vadă dacă nu a văzut deja. Depinde când pun episodul ăsta și informațiile care le dau între timp. Bun, ce motociclete avem aici? Pentru cine nu mă știe, este un Feze 1 din 2013, Feze 1N, iar asta e o Yamaha R6 din 2001. Carburație, injecție, 1000 cm cub, 600 cm cub. Am dat jos de pe motocicletele astea toate piesele aftermarket. Asta a fost pus în vânzare 3 luni de zile. Am început cu prețul de 6000 de euro pentru 2013, 41.000 de kilometri și N accesorii aftermarket. Market pe ea. Am început să scadă, am ajuns la 4800, n-a fost absolut nimeni interesat, 4600, absolut nimeni interesat aici în Italia. Drept urmare, am zis, o pun deoparte și mai aștept. Asta a fost pusă la 3000 de euro în vânzare aici în Italia, iar nu am avut persoane interesate. Drept urmare, eu am făcut prețurile pentru motocicletele astea ținând cont de ce am pus pe ele și cum sunt, iar ce prețuri sunt pe piață. Nu am reușit, așa că am zis să fac un fel următor. Mă duc la o reprezentanță, că e Yamaha, că e Ducati, că unde e, și văd ce anume motociclete au în vânzare și ce pot cumpăra de acolo și ceea ce place. În funcție de prețurile, adică valoarea motocicletelor astea două și ce mai pot pune eu peste, zic așa, să dau un avans. Așa că am fost la Fanny Motors de acolo unde am cumpărat motocicleta asta și am găsit motocicleta care îmi place și am decis să o am. Așa că m-am dus, am vorbit cu ei, iar reprezentantul vânzător mi-a spus așa, ce motocicletă e ca să dai în schimb? Și am spus, am un Feze 1 și un R6. Feze 1 2013, R6-le 2001. Ce prețuri îmi faci pe ele? Le-am arătat poze și a zis așa, îți dau pe asta 3700 de euro și pe asta 1700. Bun, trebuie să țineți cont de faptul, sunt absolut sincer cu voi, că pe asta eu am plătit-o 6.000 de euro pe vremea când aveam GSX-R 600-le K4. Am dat K4 și mi-a rămas cu tot cu acte și toate cele de plătit 4.300 pe asta. Deci mi-a dat pe GSX-R 2.000 de euro. Iar asta a fost cumpărată cu 1.000 de euro și ei mi-au dat pe ea 1.700 de euro. Am zis, facem așa, eu îți dau motocicletele astea două, dar ți le dau absolut originale, adică în ceea ce pot eu, în limita bunului simț, să zic așa. Și mi-a zis că da, nu e absolut nicio problemă, bineînțeles, el vrea să aduc motocicletele originale. Așa că pentru originalitatea motocicletei, parul a trebuit să las pe ăsta cu lupă de proiecție pentru că l-am modificat și așa a rămas, dar i-am pus finalizările originale, i-am dat oglinzile aftermarket jos și am pus tot aftermarket pentru că cele originale nu le mai am. Astea aici pe ghidon. I-am pus cover-ul de rezervor normal din plastic, eu l-aveam din carbon. I-am lăsat crashpad-ul, bineînțeles, am dat toate adizivile aici, tank pad-ul și toate cele, knee pad-ul jos. I-am pus evacuarea originală, am acolo evacuarea aftermarket de la MIV. I-am pus suportul de număr original cu semnalizările originale, stopul original. Dacă aș fi avut, scărițele originale le puneam, de le-am lăsat pe astea aftermarket reglabile. Am dat jos de pe ea quick shifter-ul cu Power Commander 5. Le-am pus deoparte. Am dat aripa spate. Am luat-o fără aripă. Eu dau fără aripă. Era aripă din carbon. Am dat mono jos de pe spate și l-am aici pentru că avea mono all-ins pe Feze 1. L-am dat jos. Am arcul de 90 și mai am un arc de 120, el original, galben, lor, nu știu pe unde, undeva, uite, ăsta e. Pe ăsta am dat vreo 600 de euro, drept urmare, nu și-are rost. I-am dat carena de sub motor care era din carbon, iar toate piesele de pe asta le găsim aici. Exact ce v-am spus mai înainte, suportul de număr, pentru că am pus suport original, carena cavro de rezervor care e carbon, carena spate care e carbon, stopul spate care e cu semnalizări și LED. Am pus, asta e carena aia de sub motor din carbon. Aici avem parbrizul din față din carbon cu tot cu suporți. Oglinzile sunt acolo, rizomă originale. Aici avem power commander și quick shifter, avem
riserele originale. Aici am suportul de genți laterale, ele ușoare. Mai am aici oșa modificată pentru cine vrea să pună top case direct pe șa și să nu își pună suportul. I-am dat mânerele de pasager jos care se găsesc cam greu pentru FZ1. Monopostul l-am dat jos. Aici avem și capetele de ghidon care le-am dat jos. Iar multe alte piesuci. Așa că motocicleta o dau originală cu 3700 de euro la ei și ei fac absolut ce vor cu ea. Pe R6, bineînțeles că am dat monopostul jos, evacuarea, i-am pus-o pe cea originală, oglinzile am dat jos și le-am pus pe cele originale, scărițele sunt astea aici, doar că una din ele e strâmbă și am zis, bă, să nu fiu nesimțit, le las pe asta aftermarket reglabile, pentru că și sistemul de frânare l-am modificat și am pus hidrostopul aici, stopul pe frână pe presiunea lichidului de frână. Suportul l-am pe ăsta, nu am altul, semnalizele le-am lăsat. I-am lăsat telescopul antivoblaj, pentru că asta a fost modificată, o am pe cea originală și am zis să o las pe asta, cea originală, cine o vrea, eu dau original așa cum e. I-am lăsat bordul alb, LED și toate cele, pentru că altfel trebuie să dau toată fața jos, nu-și mai avea rostul. Și cam ăsta e R6-le pregătit. Așa sunt motocicletele în momentul de față, așa le voi vinde. Filmez cu telefonul acum, calitatea nu cred că e excelentă, mai ales acum că aici lumina este cam puțină, dar pleacă de aici din garaj și o să vină în locul lor o singură motocicletă care o să facă pentru amândouă, zic așa. Nu vă rețin prea mult, am vrut să vă fac un update, o să vă dau detalii pe parcurs. Cred că sezonul 2024 o să vină cu aventuri mai noi, cu chestii diferite. Îmi cer mii de scuze pentru toată perioada în care am lipsit, dar o să mă revanșez, vă promit. Eu acum încerc să închid aici toate cele, acolo undeva e berea mea ca să o termin și o să mă duc acasă. Am făcut un update, știți ce e vorba. Rămâneți aproape pe canalul de YouTube. Peace and love!